să trăiești și barma, să trăiești și în căsuța aia, care ne-o faceți dumneavoastră. Mă numesc Dana Ioana, am 70 de ani. A murit bărbatul, a fost bolnav, a murit, are 7 ani. Am 5 copii, doamna. Am 15 nepoți a mei și strănepoți, iar 10. Ce să mai fac? Ăsta l-am crescut, că l-a plecat mama asta, doamna mea, l-a lăsat tot așa mic și l-am crescut eu amărâtă, bolnavă. Plus și eram mică, îi puneam pampers, doamna, avea un an jumătate. Dâncul și ne-a luat apa, s-au stricat și nu m-am nimic de ea. Casa asta, rupt-o și n-am mai făcut, a fost de bârnă. Și s-o rupt și n-am mai fost, bătrânul a murit, s-au stricat și am venit aici. Când a plecat copilul, am venit aici. Dar nu pot să plec de copil. Când ne las nici pe ăsta și pe ăla mic, unde să mă duc? Acum 5 ani de zile, râul Uncavăț, care îl vedeți, a făcut prăpăd. A măturat zeci de case, dintre care și a mea. Am 3 copii, locuiesc de 4 ani într-un bordei și este foarte greu. Acum 3 ani de zile, canalul de aici mi-a venit pe aici apa și mi-a intrat în bordei. Când plouă, stăm toată noaptea, nu dormim, de frică că vine iară apa mare. Ne dorim din tot sufletul un loc pe care să-l numim acasă la noi, pentru că este foarte greu. Cel mai greu moment a fost cu copilul când am auzit că nu merge pe picioare. Noi sperăm mai mult pentru copii, că noi suntem tânări, noi putem să trăim și așa, dar noi mai mult ne gândim la copii. Eu îmi doresc foarte mult o casă pentru copii, să crească decent, mai mult sănătate să fie, că asta contează cel mai mult. A venit vitura mare de apă, soțul nu era acasă, era tot așa, era plecat pe coastă la Afine, la Bureț. Eu eram cu cei 3 copii și ne-am pomenit cu apa mare, a venit peste noi, a intrat în bordei, în colibă, ne-a făcut dezastru. Deci după vitură am dormit o noapte la cămin. După aceea ne-a dus rulotele astea de este la vale, containere, așa îi spunem noi, rulote, containere. Și am locuit acolo. Era peretele ăla spart în spate și l-am construit cum ar veni, am făcut înapoi și cu timpul ne-am mutat. Gătit avem acolo în spate o cunie, un barac. Iarna gătim aici pe sobă, acolo mâncăm, acolo ne culcăm, aici ne spălăm, mai creștem câte o pasăre, câte un porc. Da, și coste foarte greu. Deci ar fi ceva ca în vise, vă dați seama, adică să pleci de la un bordei și să ajungi în casă ar fi ceva neimaginabil pentru noi. Când mi-a luat apa, mi-a luat cu totul, și porc, și găini, și tot. Plângeam, mă tăvăleam când am văzut că vine apa aia mare. Mi-a luat tot. Dar bine că o s-o întâmplat ziua, dar ne-a luat căștile apa. De-aia era noapte, ne-a luat cu copii cu tot. Mi-a luat și mâncare, mi-a luat și tot, n-am apucat să iau nimic. Pară gaz, facem baie, dar trebuie și asta încărcată, Doamne. Aici fac mâncare, aici două. Că mădul e greu, foarte greu. Mă numesc Racolța Loredana, am 22 de ani și am 2 fetițe. Ea are 9 luni și am 1 an și 9 luni. Pe soțul meu îl cheamă Lița Andrei Răzvan și are 26 de ani. Casa nu este a noastră, locuim cu socrii. A plouat, a căzut tavanul. Nu știu cum să zic, nu mi-ar cam trebui să am așa o casă mare, o casă ca să pot să locuiesc și cu ele. E greu, nu?
Cu ele treci peste orice. Ai, nu mai plânge, mami. O să fie bine, mami. Am locuit în casa asta și a venit apa, am plecat la mama și la tata că nu mai am putut să mai stăm aici. Și dacă am văzut că e prea mulți în casa acolo, am zis că tot să venim aici, tot aici să stăm împreună, toți. Locuiam în 10 persoane într-o singură cameră. Astup și eu pe unei găuri să nu vină frig. Astup pe acolo și am pus și așa fura să nu mai se vadă așa găurile aia să vină frig noaptea la fete. Mai gătesc afară, aici iarna mai fac și aici așa când fac. Dar mai mult mănâncă fetele cât noi. Să le dăm lor, să fie sătule. Că toată apa aia îmi vine în pat aici așa. Și mai dorm aici așa îngrămădite cu fetele. Și ne dăm din patul ăla că curge pe aia acolo și curge toată apa, vine în pat. Uite pe aici așa la bec. Mai să plec de aici, să ies din asta.